ceea ce am observat în tranzite, cei care sunteți în comunitatea AstroPulse, aveți posibilitatea să vedeți și să ascultați o transmisiune pe care tocmai am publicat-o, pe care a făcut-o Petrea Ciortan foarte frumos despre lună. El este un iubitor al lunii, cum toți trei suntem, și Liana și eu, în această triadă care am deschis câmpul AstroPulse. Foarte frumoasă transmisiune a făcut Petrea, vă îndemn să o ascultați și fac așa o continuare sau o întrețesere la transmisiunea adusă de el și voi posta de seară în AstroPulse, așa, un pic mai pe larg din ceea ce vă spun acum, acea energie a lunii noi, care tocmai s-a întâmplat 21-22 noiembrie, suntem foarte aproape și care continuă, e foarte frumos crai nou pe cer, chiar l-am văzut, aduce și o împletire a sigiliilor sacre care sunt aprinse de mai multe prezențe astrale acum și vreau să le aduc și să le numesc. Avem nodul nord în cheia 63 cu linie 4 acum. Direcția globală este dată de adevăr. Sidiu cheie 63 este adevărul divin. Este sigiliul sacru vindecător numărul 6 și vindecă rana liniei 6, tendința de a ne disocia, de a ne separa, de a ne exclude, dar această energie vindecătoare și aceste experiențe pe care viața le aduce către noi, de a vedea adevărul, de a fi sincer cu noi, de a ne include în corpul nostru, în relația aceea, în experiența aceea care ne este dată colectiv, pentru că e linia 6, în principal colectiv, e linie colectivă, da? Dar bineînțeles și individual. Câteva luni de zile să știți că noi vom sta în această transmisiune, vom publica de altfel și un material pe care o să vi-l dăm, va fi un material petit, nu știm când vom putea, probabil săptămâna viitoare să-l înregistrăm, dar eu preîntâmpin despre axa nodurilor lunare, dar uitați-vă acolo, este cu linie 4. Uitați-vă dacă aveți cheia 63 în profilul vostru, uitați-vă cei care lucrați cu astrologia, în ce casă astrală aveți cheia 63, ca să vedeți nodul nord, peste ce poate să vină din 63-ul vostru. Da? Pentru că este clar că aveți o ghidare acolo foarte puternică, transgenerațional. Orice tipar care v-a ținut până acum să vedeți adevărul despre voi la nivel individual, în mare parte este imprimat de tiparul transgenerațional și acum avem o mare șansă să desfacem tiparul acesta, să ne includem mai mult și să ne deschidem inimile prin linia 4 mai mult. Un alt sigiliu sacru vindecător este activat acum de o conjuncție deosebită între Mercur și Venus. Cheia 43 este activată cu linie 5 de Mercur și cu linie 4 de Venus. Și iată cum se formează inelul acesta al destinului cu cheia 34, care este activat acum cu linie 3, da? Împreună cu Mercur și cu Venus. Da? Deci este clar că aceste epifanii de la cheia 43 vor veni prin voce, vor fi oameni și voi înșivă care probabil că veți simți să vorbiți despre revelațiile și epifaniile care vin prin voi, pentru că linia 5 este linia corzilor vocale și linia puterii personale. Iată, este liderul pragmatic, dar este și liderul care împuternicește și care te împuternicește și se împuternicește pe sine. Iar la Venus, bineînțeles, multă iubire și cu linie 4, deci se deschide și mai mult inima, vom vorbi și vom aduce acele epifanii care vor deschide inimi. Și noi și alții pentru noi. Da? Foarte puternic. Și un al treilea sigiliu care este activat acum și de ceva vreme este activat, Neptun, cheia 25 cu linie 2, Neptun se tot plimbă, a retrogradat, a fost în Taur, se reîntoarce, a fost în Berbec, iertare, după aceea se reîntoarce în Pești și uite așa, se tot mișcă între Berbec și Pești, pentru că știm că cheia 25 este o cheie care face legătura între două zodii, Pești și Berbec, și când retrogradează se mai mișcă față-spate, da? Dar rămâne în cheia 25, este de luni de zile în cheia 25, acum este cu linie 2. Deci este sigiliul sacru vindecător al treilea, care practic vindecă rana liniei 3, rușinea, și este linia 3 activată acum la cheia 34.
Da? Este iubirea universală. Deci avem 3 sigilii sacre vindecătoare prezente, al 6-lea, al 4-lea și al 3-lea. Al 6-lea în nodul nord, al 3-lea la Mercur și la Venus prin conjuncția aceasta și al 3-lea la Neptun. Am simțit să vă aduc această transmisiune în atenție, pentru că este deosebit de valoros să puneți atenția acolo. Și o să mai menționez acum, dar pe scurt, pentru că vreau să vă dau vouă vocile, timp și spațiu în jumătatea de oră rămasă, să întrebați sau să scrieți sau să veniți și să vorbiți aici alături. O să urmăriți transmisiunea pusă de Petrea, continuă să vorbească despre Lilith. Avem un material înregistrat despre Lilith, pentru că am fost de curând în Scorpion și Lilithul a fost și este în Scorpion. Aș vrea să completez ce frumos a pus acolo Petrea despre Lilith și despre importanța Lilithului și despre faptul că sexualitatea pe care o aduce din adâncuri și frustrările legate de intimitate pe care le aduce Lilithul, prezența Lilithului și mai ales în Scorpion, care este un semn al sexualității, dar și un semn al introspecției profunde, vreau să vă menționez faptul că Lilithul ca prezență, el se află pe firmament între Marte și Jupiter. Da? Pe centura de asteroizi care se află între Marte și Jupiter, Lilithul cunoscut ca și lună neagră. Ce avem noi în profilul hologenetic acolo la Marte și la Jupiter? La Marte inconștient, acolo mă refer, avem rana centrală și de acolo se naște vocația, iar la Jupiterul inconștient avem cultura, deci colaboratorii, și fractalul, oamenii cu care rezonăm, să facem proiecte împreună, să creștem în prosperitate. Lilithul este plasat în centura de asteroizi fix între Marte și Jupiter. Deci poate să vină să blocheze prosperitatea, să blocheze găsirea de oameni și colaboratori potriviți sau, și dacă i-am găsit, să se deruleze acele colaborări mai anevoios, pentru că nu avem vindecată sau adresată până la capăt rana centrală, care poate să fie foarte intensă datorită lui Marte, legată de intimitate, legată de sexualitate, legată de adevărul cu noi înșine, că asta este până la urmă intimitatea. Intimitatea cu sinele nostru. Dar bineînțeles că și în exterior poate să fie vorba de intimitate, poate să fie vorba și de sexualitate. Da? Adică am vrut să vă spun că poate bloca, poate limita, poate manipula atunci când această temă nu este adresată, nu este contemplată, nu ne ducem acolo pentru că încă sunt frici. Dar, odată ce am adresat, contemplăm, suntem pe drumul nostru deschis de Lilith, mari taine, mari secrete se pot întâmpla și fluxul acesta de prosperitate poate să vină să ne infuzeze, să ne umple viețile și în primul rând energetic. Și cu esențe de oameni deosebiți și cu prezențe de oameni deosebiți și cu colaborări și cu relații absolut extraordinare, cu ocazii de colaborări, cu proiecte, cu resurse, inclusiv bani, pentru că suntem în 3D, da? Nu doar bani, da? Care pot să ne crească prosperitatea.